Ia uitați acolo. Acolo stă un patron. Unde vedeți voi așa. Ia uitați acolo. Ia uitați un pic pe aici. Hai că vine mașina. Vine și mașina. Ia uitați-o. Vine totul. Uitați. Iar am dat din tuneric. O să revin iară. Ia-ți bă aici, ia! Uite aici o mică uliță. Suntem în Târgu Neamț acum. Mă, dar ce liniște este mă acum. Ia uitați mă să vedeți un pic la ora 12 ce o să fie. Mă, totul-i mort mă pe aici. Ia, în sfârșit ceva frumos. Ia uitați. Are și o piramidă. Așa ia. Ia uitați, vine aici Bumbu. Glumeam, da. Bun. O, ce frumos aici, ia, ce frumos. Hai când te dă. Ia uite ce? Ăla nimic mă, mai nicio mișcare mă pe aici. Mai nimic mă pe aici. Ia uite. Costa Mall. Ia mă, Iuzuță, o leacă, ia. Da, știu. Asta aici benzinăria. Faceți cruce, nu uitați când treceți pe lângă o cruce să faceți crucițe, da? Așa vă vreau. Așa. Nu pot să filmez foarte clar pentru că merg. Așa. Ia auziți mă, pe acolo ușă, în zona pe acolo, pe la Ozana. Revin imediat. Ia uitați. Trece și aici o ambulanță ce este. Ia uitați pe aici ambulanța. Ia uitați pe aici, ia uitați. Ați văzut cum mă trec cu bă. Iată aici autobuze. Ia uitați. Uitați pe aici așa. Acolo așa este ceva fain. Să vedeți. Eu acum mă duc la o mătușă de-a mea. Ia auziți mă, ce cânt acolo ursarii. Auziți.